Câteva zile ne despart de data de 12 septembrie, când elevii se întorc pe băncile școlii. Începutul de an școlar îi costă pe părinți la propriu. Aceștia lasă bani mulți în librării pentru rechizitele școlare ale copiilor. În județul Gorj sunt prețuri pentru toate buzunarele. Marfa este destulă bani să fie. Caiete de română, de matematică, suntem de-abia în clasa a doua, încercăm să luăm și caiete speciale. Nu mi se par prețurile, sunt scumpe, ieftine. Acceptabile, să zicem acceptabile. Sunt ca în anii trecuți, deci nu e o diferență foarte mare de prețuri. Cam ce buget ați alocat rechizitelor? Până acum doar 500 de ron, să zicem, și mai avem de luat. Vă ghidați spre rechizitele de calitate? Normal. Încercăm. Dacă nu toate, măcar cele importante le luăm de calitate. Ați cumpărat rechizitele pentru copii? Nu, azi cumpărăm. Spre ce vă orientați? Pe un buget mai mare? Cam cât vreți să alocați? În jur de 6 milioane cu totul. Cu totul, cu haine, cu de toate. Și ce vreți să-i cumpărați? Costum de uniformă, blugi, Adidas. Rechizite? Ce rechizite? Caiete și... Ghiozdan? Ghiozdan, sigur că da. De toate. Ce-i trebuie anume pentru clasa 5-a? Până la ce buget vă limitați? Până la 3 milioane și că mai mult nu avem. Mi se par cam scumpe rechizitele. Da. Enorm de mult. Am intrat prin câteva magazine, da. Pentru un caiet dictando sau de matematică, prețul este cuprins între 0,70 și 1,5 lei. Un bloc de desen ajunge până la prețul de 3 sau 4 lei. Învelitorile pentru caiete au prețuri cuprinse între 1 și 3,5 lei. Cele mai scumpe sunt ghiozdanele, care pot fi găsite în librării la prețuri care pornesc de la 16 lei și pot ajunge până la 40 de lei. Să nu uităm de penare, unul dublu compartimentat și echipat poate fi găsit la prețuri de 17 și 20 de lei. Cam ce oferte aveți? Sunt și promoții, prețuri mai mici? Da, prețurile la caiete sunt mai mici decât anul trecut și la multe rechizite sunt chiar mai mici și la cărți au lăsat la preț destul de bine. Oferta e de la absolut tot ce-i trebuie copilului, rechizitele școlare, plus manualele, plus caietele aleatorii cu lege și tot absolut tot ce-i trebuie unui elev. Ce se caută mai mult? Prețurile mai mici? Nu, calitatea își caută. În general vor caiete bune, vor rechizite, pentru că știe, a învățat românul, 20 de ani a învățat, că dacă dă un ban, măcar să-l dea cu folos. Peste 11.700 de elevi gorjeni din clasele 1-8 vor primi și în această toamnă rechizite gratuite la începerea școlii. Pachetele sunt oferite printr-un ajutor guvernamental de către Ministerul Educației și Cercetării.